Deschide. Așa te stări. Puțin, mai sus. Ține la tine acum. Așa. Hai, nu sta să vedem. Hai. Hai să vedem, te bucuri de natură, te uiți frumos. Dar mai tragem. Ce preconizez că până de seara tragem de jere. Nu. Eu la și nu. Pregătim tot cartul. Și am în vedere că chiar în mijlocul, vezi că se termină. Aici se termină drumul, deci numai noi suntem, știi? Aici se termină chiar cu capul de mine. Da, și ești în mijlocul pădurii. Știi? Deja arată bine și imediat se... O popuță. Da, exact. Pe mea încă nu știu. Vreau să vă lăsați la expo. Lasă-l, gata? Hai, pupați, așa. Aia. Gata, Alex? Acțiune! The powder! Atât! Bun! Dai tu mi-e că bine, că domnul și nevoit ca hai să vedem dacă puteți mai echilibrăm un pic lumina. Teoretic față în față, că altfel e incomplet. Știi ce să fie față în față, dar ia-mi bine că trei băiețași pe o parte, trei fete pe alta. Deci va trebui cumva doi să se despartă. Hai să vedem cum e bine. Cheers! Grazie, potrei.